și bine ați revenit pe canalul nostru de YouTube. Eu sunt Bianca și azi voi încerca să îmi pun pentru prima dată gene smocuri în urma urmăririi câtorva tutoriale pe YouTube și am citit, cred că pe Google, câteva sfaturi. Genele false le-am comandat de pe Pink Panda. Acestea sunt genele false, sunt de la Catrice. Sunt destul de lungi, nu m-am uitat la mărimea lor când le-am comandat, pur și simplu le-am comandat și am zis să încercăm să vedem dacă în calitate de amator reușim să le folosim. Ce mai am aici? Am două pensete, una mai dură, una mai veche și este mai maleabilă și genele false, o oglindă, mai am și acest mini lipici de gene de la Duo, dar există un lipici și aici în cutiuța de gene, tot de la Catrice. O să vedem dacă cumva lipiciul de gene nu va fi negru, atunci vreau să folosesc acest tuș care este waterproof ca să închid culoarea lipiciului dacă acesta va fi alb. Sper totuși să nu afecteze calitatea lipiciului tușului. În ceea ce privește genele false, eu am mai cochetat poate de 3, maxim 4 ori cu genele tip bandă. Tot timpul mi le-am pus eu, nu mi-a pus nimeni niciodată gene. Mi le-am pus eu, am făcut practic teste pe mine și pe sora mea. În rest nu am avut tangențe cu nimeni. N-am fost niciodată să mă machieze nimeni, dar n-am fost niciodată la machiaj. Tot timpul m-am machiat singură pentru că este o pasiune pentru mine, mă relaxează și îmi place. Și am spus că dacă alții pot, de ce nu aș putea și eu, alții fără curs de make-up. Am început prin a mă uita la tutoriale pe YouTube pentru că îmi făcea plăcere, era un mod de a-mi petrece timpul liber și prin teste și exersat în continuu am reușit să mă machiez singur astfel încât să îmi placă. O să deschidem cutiuța de gene. Cumva. Voi încerca să dau sigiliul de aici jos. 1000 de ani mai târziu am reușit să dau jos sigiliul și desfacem cutiuța. Așa. Am scos genele. Acum de aici trebuie să scoatem lipiciul. Aici avem lipici. Vom începe prin a pune pe cutiuță aici pe exterior, o să punem un pic de lipici. Așa. Are o spatulă. E lipiciul destul de lichid. Este alb și cred că o să las așa momentan, cel puțin la primul ochi nu o să pun un cătuș. O să apropii camera în zona ochilor să vedeți mai bine. Am apropiat camera și acum o să încercăm să ne punem genele. O să mă uit foarte mult în partea dreaptă pentru că am laptopul acolo și vreau să mă asigur că stau în cadru și se vede foarte bine ce fac, pentru că o mișcare mică a mea înseamnă o mișcare foarte mare în cadru. Așadar, avem aici puțin lipici și aici genele. O să încerc să iau cu penseta. Cred că o să-mi dezlipesc mai multe gene și o să le pun aici lângă lipici, așa smocuri, să-mi fie mai ușor să le iau, pentru că durează foarte mult să le iau. Am luat destul de multe smocuri. Arată ca niște furnici. Având în vedere că a trecut destul de mult timp, sper că o să fie destul de lipicios lipiciul, dacă e corect să spun așa, pentru că eu știu că lipiciul trebuie să stea puțin ca să se lipească după ce este scos din recipient. Am pus puțin lipici pe gene. O să îmi iau oglinda în față și o să văd dacă reușesc să pun. O să schimb penseta pentru că aceea mi se pare că le îngrumă. Încerc să-mi pun
Aici, pe exterior. Nu se prea vede. Înainte să le aplic m-am machiat, dar în ceea ce privește genele mele, le-am întors cu cleștișorul foarte bine și le-am dat cu un rimel. Mi-e pe terminate un rimel de la Oriflame din gama The One, 5-in-1 Wonderland, și aceasta este periuța. Și cu perii aceștia mari, care o parte cu peri mai mari și o parte cu peri mai mici, am încercat să îmi despart cât mai bine genele mele ca să și să stea puțin ridicate, ca să nu am efectul acela de gene false care să stea perfect ondulate în sus și genele mele care să fie și murdare de la pudră și de la fard și să stea drepte, pentru că genele mele sunt drepte și să-mi stea drepte și practic să-mi strice toată munca. Am pus primul smoke, s-a lipit, nici nu se vede. Lipiciul s-a transformat într-unul transparent și am mai luat una și o să o punem lângă. Și o să continui până termin ochiul. Pe YouTube la cine m-am uitat și de la cine m-am inspirat, cred că a fost Amina și rest nu mai știu dacă... Și la Claudia Niță m-am uitat, dar ea avea gene bandă. Am citit niște sfaturi pe net și am zis hai să încerc cât de greu poate fi. Aici am pus mai mult lipici, o să vedem cum o să arate. Ce am mai văzut foarte interesant, tot așa cu gene smoke-uri și eu n-aș putea să fac, am văzut o fată pe YouTube care își punea genele aici, în interior, pe linia apei, sau cum îi spune. Mie mi se pare foarte greu și nu știu dacă ochii mi-ar suporta să îmi lipesc aici, pe linia asta, gene. Dacă mi-ar intra lipiciul în ochi, dacă aș simți puțin lipici în ochi, cu siguranță aș avea ochii roșii și mi-ar lacrima toată ziua, ceea ce nu-mi doresc. Așa că mai bine le lipesc deasupra, pun puțin lipici și pe gene. Genele nu sunt foarte lungi și atunci nu se vede o diferență foarte mare, ceea ce îmi place. Eu îmi doresc să am genele puțin mai dese și atunci asta mă va ajuta. Sunt doar curioasă dacă o să observe Nicu când vine acasă că am gene false. Dacă mă descurc și plac, o să mai cumpăr. Am văzut că acesta ar fi un sfat să le strâng așa cu degetele ca să se lipească. Se vede o diferență. Adică eu văd o diferență, se vede că sunt mult mai stufoase, sunt mult mai dese, mai lungi, mai aranjate. Abia se văd 3 firicele. Ar fi o idee bună să-mi cumpăr și este o chestiuță din aia, un fel de pensetă pentru gene false care să le strâng, ar fi o idee bună. Poate că o să mai cumpăr și bandă. Și lipiciul se închide la culoare după ce îl aplicăm, după ce se usucă, ceea ce îmi place. Sper că vedeți ce fac, pentru că doar iau mici smocurile în parte. Asta săracul să se vadă, dar asta e stricat din fabrică, care două firuțe așa mai într-o parte și încerc să aranjez, să mai luăm, să mai încercăm, să mai punem. Pur și simplu încerc să le pun cât mai aproape de genele mele. O să curăț penseta cu șervețelul meu de lipici. Deși credeam că o să mă ajute faptul că sunt machiată, că o să mă ghideze cumva, mi se pare că dacă nu eram machiată și mai ales dacă nu aveam linia de tuș, poate vedeam mai bine. Dar în același timp nu știu cum arăta, pentru că transformându-se în negru lipiciul și dacă pun un pic mai mult, arătau doar niște punctulețe negre și atunci, nu știu, era ciudat. Se pare că genele nu sunt chiar atât de mari pe cât credeam eu, ceea ce e bine, arată destul de natural, doar că sunt mai lungi. Dar dacă închid ochii, vedeți că se vede în zona asta
puțin alb încă. Uite, se vede lipici. O să mai desprind smocuri, să mi le pregătesc aici și continuăm. Îmi dau seama că n-am numărat câte am pus aici, să pot să pun același număr și aici, așa că o să iasă interesant. Nu știu dacă să vin mai în față de atât cu gelele, așa că o să încep la celălalt ochi, pentru ca să mai las jumătate dintre ele, să mai pot să îmi mai aplic o dată dacă vreau, dacă tot e carantină, măcar învățăm ceva nou. Bun. O să mă întorc puțin mai mult în partea dreaptă, pentru că am geamul aici și mă ajută mult mai mult lumina. Poate vedeți și voi mai bine. Eu îmi și dau seama acum că eu aș vrea doar să le pun, să le ating de piele și ele să stea lipite, dar încep să mă luminez că trebuie să le și țin puțin. E foarte interesant, îmi place cum arată, arată bine. Și nu le simt, asta este partea bună, că nu le simt deloc la ochi. Dați seama că nu vedeți nimic în mâna mea. În cazul în care rămâne un gol și o să se vadă mâine, dacă nu rezistă, că sunt curioasă, oricum o să facem un update dacă rezistă pe mâine și văd vreun gol între ele. Acum de machiez seara. Cred că o să fiu foarte blândă cu ochii. Sunt curioasă dacă rezistă până mâine, dacă mă trezesc oare cu smocuri pe pernă. Oricum, revenind, acum mă gândeam ce voiam să zic, o să-mi pun, dacă rămâne vreun gol între ele, o să-mi pun eu mâine un cu smoke și nu e o problemă. Mai punem unul între primele două, că mi se pare prea distant. Aoleu, se și vede tot, foarte pipici. Am impresia că fac mult mai multe lucruri și mult mai bine cu mâna decât cu ustensil. Pentru că le simt altfel. Cred că o să încerc să le pun cu mâna. Nu știu de ce am impresia că strânge. Că le pun toate într-o parte. Și chiar am impresia că le pun toate într-o parte. Aici se vede. Lipiciul nu e atât de multă lumină ca și în partea asta și se vede mult mai bine. Nu te duci acolo sus. Nu vreau. Se pare că deja sunt și eu de lipici pe degete, oricum de la rimel. Dar sunt toată neagră pe degete. Acum în față mai încercăm pințeta. Le mai alternez până îmi dau seama cum mă descurc mai bine, cum îmi place. Doamne, parcă mi-e frică să le dau cum... Cred că le-am pus mai rare pe partea asta decât pe cealaltă, că mi-au mai rămas destul de multe gene. Dar o să mai punem. Să le facem dese. Dar stai mă acolo, mă. Doamne, ferește. Doamne, câtă bătaie de cap până le înveți. Uite, în față e foarte rău dacă și clipesc. În spate nu se simte atât de tare, dar aici, da. Nu o să vedeți de mâna mea că nu știu cum să-i dau drumul așa. Nu știu, parcă mi-aș fi dorit să am efectul mult mai
proeminent. Posibil să încerc să schimb obiectivul de la cameră, să încerc să apropii mult mai mult și să vă arăt exact. Asta după ce le punem și se usucă și vedem că mă țin, că oricum se vede pe cameră că le pun. Iar nu țin bine, nu știu cum să o țin. Aici în față se văd, frate. Asta parcă e strâmbă, iarăși. În cazul în care nu place cum arată un smoke și mi se pare prea lung, o să tai. Mai punem pe mijloc până. Te rog să stai. Așa, mulțumesc. M-a ascultat. Și o să mai punem, mai am 3 smoke-uri, o să mai pun pe la celălalt ochi. O să mai pun un pic în față. Te rog frumos, ce vrei să fac cu tine ca să stai? Spune-mi ce vrei. Hai să nu ne certăm, te rog. Mă, dar nu vrea! Ce am observat eu acum, trebuie foarte mare atenție să nu se lipească, să nu se atingă penseta de lipici, că după aia e foarte greu. Vreau să mai pun, mai am două, vreau să mi le pun în colțurile exterioare, la fiecare ochi câte una și gata. Am schimbat obiectivul, nu știu dacă se vede mai bine. O să încerc să mă apropiu eu de obiectiv. Cred că le-am pus destul de bine pentru prima dată. Gâfâi încă pentru că tocmai a venit un curier și am avut de adus ceva. O să vă povestesc într-un alt clip. Este vorba de niște dezinfectanți. Să vă povestesc ce facem noi ca să ne protejăm pe perioada pandemiei. Nu știu cât de tare s-ar observa că am gene false. Nu mă interesează neapărat să se observe asta. Nu voi mai schimba obiectivul încă o dată pentru că deja am obosit, am transpirat. Mie îmi place rezultatul. Nu știu dacă mi-e mai bine dacă nu eram machiată, nu știu, am câteva gene care stau foarte ridicate în sus. E bine, e ok. Până aici clipul de astăzi, sper că v-ați distrat puțin. Sper că v-a plăcut încercarea mea de a-mi pune gene false. Eu spun că pentru prima dată când folosesc gene smoke-uri și mi le pun singur acasă, mi-a ieșit destul de bine. Asta înseamnă că oricine își dorește și are puțină răbdare. Mi-a luat cam 40 de minute, poate și mai bine. Cine are o oră la dispoziție poate să-și pună gene smoke-uri. Acum, dacă reușesc, fac un update diseară, dacă nu, o să ne întâlnim mâine și o să vorbim. Cred că voi filma și mâine și atunci voi face un update la gene și o să vă spun acolo cum mi-au ținut, dacă mi-au ținut și cum rezistă. Mie mi se pare că ochii mei arată puțin mai bine, nu este o diferență foarte mare, poate că nu o observ eu pentru că am fost în continuu cu oglinda în față, dar o să văd și la editare și o să vedem și după ce mă demachiez cât de tare se vede. Curiozitatea numărul 1, oare observă Nicu când vine acasă că am gene false, pentru că el mă ajută cu reglarea echipamentelor, dar nu i-am spus acum că filmez și sunt curioasă dacă o să observe. Oricum, eu vă mulțumesc că ați avut răbdare să mă urmăriți, vă mulțumesc că sunteți tot timpul aici. O să vă rog să vă abonați pentru că mai mult de 90% dintre cei care ne vizionează clipurile sunt neabonați. Și dacă doriți să primiți notificări de fiecare dată când postăm,
O să vă rugăm să apăsați și clopoțelul de notificare pentru că altfel nu sunteți abonat cu adevărat. Să ne dați un like și să ne spuneți în comentarii tot ce vă doriți, cum vi se pare, ce altceva doriți să mai facem și vă așteptăm cu mare drag și în următorul clip. O să vă lăsăm în continuare pe aici cu alte clipuri de ale noastre, sper să vă placă și acelea și ne revedem curând. O zi bună, v-am pupat! Pa, pa!